Sunt atât de aromați, atât de pufoși. Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne revedem. Eu sunt Abi și ca de fiecare dată vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Recunosc că în fiecare primăvară primesc o mulțime de mesaje în care îmi sunt ceruți acești mucenici. Am să vă citesc un mesaj primit recent de la Lili. Abi, fă te rog o rețetă din aia bună de-a ta de mucenici cu multă nucă și miere din aia bună de la tine. Mulțumesc! Am amânat prezentarea acestei rețete destul de mult, așa că acum este momentul să o aduc înaintea voastră. Haideți să pornim la treabă și să pregătim mucenici moldovenești super pufoși cu multă miere și multă nucă. Nu uitați de like, ne ajută mult, iar dacă nu v-a plăcut, oricând îl puteți lua înapoi. Pentru această rețetă am folosit 520 g făină, 240 ml lapte cald, 80 g zahăr, 80 g unt moale, 25 g drojdie proaspătă, 2 gălbenușuri, 2 plicuri zahăr vanilat, o lingură miere, esență de vanilie și portocală, coaja rasă de la o lămâie și o portocală, un praf de sare și puțin ulei pentru modelat. Pentru uns deasupra folosim un gălbenuș și 2 linguri de lapte. Pentru sirop am folosit 250 ml apă, 100 g miere, coaja de la o lămâie și coaja de la o portocală. Iar pentru ornat deasupra, 3 linguri miere încălzită și 150 g nucă măcinată. Astăzi vom frământa aluatul la robot pentru că merge treaba mult mai repede, însă la fel de bine se poate frământa și cu mâna. Așa că în vasul unui robot punem făina, zahărul vanilat, țarea și amestecăm ușor cu lingura. Facem o gropiță în centru, în care adăugăm restul ingredientelor. Laptele, gălbenușurile, esențele, mie îmi place să folosesc și esență de vanilie și esență de portocală, coaja rasă de portocală și de lămâie, și drojdia pe care o amestecăm cu miere. Punem cârligul pentru frământat și pornim mai întâi la viteză mică. În momentul în care toată făina s-a încorporat, începem să adăugăm untul puțin câte puțin. Și continuăm frământarea pentru aproximativ 10 minute. Haideți să vedeți ce aluat minunat mi-a ieșit. Dacă luăm o bucățică mică de aluat și o întindem, da? Trebuie să vedem prin el și să nu se rupă. Da? Să fie așa de elastic. Este un aluat moale, nelipicios și foarte neted. Și dacă îl frământăm la mână, procedăm în același fel cum ați văzut că procedez pentru robot. Numai că timpul se dublează dacă frământăm cu mâna. Cum am frământat eu 10 minute la robot, cu mâna trebuie frământat aproximativ 20 de minute ca să obținem așa aluat. În descriere am să vă las rețete în care am frământat la mână. Acolo o să vedeți detaliat cum am făcut. Ungem ușor blatul de lucru cu puțin ulei și scoatem aluatul pe blat. Am să-l modelez puțin în formă cât mai rotundă și am să-l pun într-un bol transparent ca să vedeți cât de frumos crește. Bineînțeles, ungem și bolul cu puțin ulei. Și îl lăsăm la dospit la loc cald pentru aproximativ o oră sau până își dublează volumul.
După timpul de dospire, scoatem aluatul pe blatul de lucru ușor uns cu ulei. Așa mic. Dăm aluatului o formă de sul pe care îl împărțim în 16 părți cât mai egale. Uite ce bule faine a făcut pe aici. Dacă îi vreți mai mari, îi puteți împărți în mai puține părți. Și luăm fiecare parte de aluat și o întindem într-un sul cât mai lung. Sulul acesta are cam 25-30 de centimetri și rulăm fiecare capăt până la jumătate. Acesta este un fel de mucenic. Foarte simplu, iar acum am să vă arăt și alt fel de mucenic, un pic mai complicat. Mie îmi plac aceștia mai simpli pentru că sunt mult mai pufoși decât ceilalți. Iar acesta trebuie să-l facem dublu de lung față de celălalt. Tăiem sulul acesta în jumătate și începem și îl împletim. Strângem bine capetele și formăm cifra 8. Așa arată. Și așezăm frumos în tava pentru cuptor în care am pus hârtie de copt. După ce i-am terminat de așezat în tavă, acoperim tava cu un prosop și mai lăsăm la dospit la temperatura camerei pentru 30 de minute. Acoperim și tava aceasta cu un prosop și o lăsăm la dospit. După timpul de dospire în tavă, îi ungem cu un gălbenuș amestecat cu 2 linguri de lapte. Arată splendid! Amestecăm ușor cu furculița și cu pensula ungem pe fiecare. Aceștia împletiți în felul acesta nu sunt așa aspectuoși, dar sunt extraordinar de pufoși. Nu sunt la fel de strânși ca ceilalți împletiți și au loc să crească mai frumos. Și de aceea ies așa de pufoși. Coacem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius la programul cu căldură sus-jos pentru aproximativ 15-20 de minute. Suntem cu ochii pe ei pentru că se fac repejor și diferă fiecare cuptor în parte. Între timp, pregătim siropul și mierea cu care vom unge mucenicii. Mierea aceasta o așezăm deasupra unui vas cu apă și o punem la încălzit. Trebuie să devină cât mai lichidă. Iar într-o altă crăticioară punem apa, mierea și coaja de la portocală și lămâie. Eu folosesc aici portocală și lămâie bio ca să pot să folosesc cu încredere coaja, că nu este tratată. Gata! Și mergem la foc. Lăsăm siropul la foc până dă în clocot ca să-și lase aroma coaja fructelor. Pentru cei care vă veți grăbi să spuneți că mierea devine toxică atunci când este încălzită, am să vă las în descriere un articol cu mai multe informații legate de acest lucru. Și-a schimbat culoarea frumos, mierea s-a topit, așa că luăm de pe foc. Trecem siropul acesta printr-o sită, ca să scăpăm de coji. Păstrăm siropul acesta deoparte. Ca să-mi fie ușor, siropul l-am pus într-un vas dreptunghiular, la fel facem și cu nuca. Și le păstrăm deoparte până când avem nevoie de ele. Pe aceștia i-am lăsat fix 17 minute. Tava cealaltă o să-i las mai puțin, că nu vreau să iasă așa de bruni. Îi ungem și pe aceștia cu gălbenuș și îi coacem 15 minute. Gata? Am pregătit o hârtie de copt de silicon, un grătar și avem așa: siropul, nuca și mierea încălzită. Haideți să vedeți cât este de lichidă.
și o păstrez deasupra apei calde, că ea se întărește destul de repede. Am lăsat mucenicii la răcit pentru 5-10 minute, acum îi scufundăm în sirop și îi punem pe grătar. Și pe față și pe spate. După care îi ungem pe fiecare în parte cu mierea caldă. Și ungem fiecare mucenic cu miere. Nu cu zgârcenie, ca să se lipească foarte bine nuca de ei. După care îi trecem prin nucă. Haideți să vedeți. Îi îmbrăcăm așa frumos în nucă. Pe toate părțile. Sunt atât de pufoși, atât de moi. Ia uitați cum arată. Splendid! Vai, ce frumos arată! Dragii mei, arată splendid și aceștia, iar casa este plină de miros fain. Îi lăsăm puțin la răcit în tavă, după care procedăm la fel ca primii. Îi însiropăm, îi ungem cu miere și îi presărăm cu nucă deasupra. Au ieșit minunat, deci miros așa de bine. Vai de mine, deci este ceva wow! Îi lăsăm pentru câteva secunde în sirop, ca să se îmbibe puțin în sirop. Dacă nu vă plac însiropați, puteți să nici nu-i puneți în sirop. Sunt atât de pufoși. Hai, abia aștept să gust unul. Mai am răbdare, aici mur de poftă. Dragii mei, gata cu așteptarea. Este momentul să vă arăt ce bunătate se ascunde aici. Ia uitați ce frumos se rup. Cât de pufoși pot să fie. Yummy. Sunt atât de aromați, atât de pufoși. Ia uite ce frumos se desfac. Gust perfect, zic eu. Te lingi pe degete. S-au însiropat perfect, sunt perfect de dulci. După gustul meu, sunt minunați. Sper din toată inima să încercați și voi și să vă convingeți. Nu este așa că sunt delicioși, îi mănânci din priviri. Eu zic că merită să încercați această variantă de mucenici. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, sper că nu v-ați luat like-ul înapoi, iar noi vă mulțumim. Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri. De asemenea, vă mulțumim foarte mult pentru comentariile voastre și pentru susținere. Până data viitoare, nu uitați, mucenicii moldovenești cu multă nucă și miere au alt gust atunci când îi pregătești cu plăcere. Ne vedem la următoarea rețetă. La revedere!